Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intra pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Iar pentru cei care doriți citiri pe zodii, găsiți pe celălalt canal de YouTube citiri pentru fiecare săptămână și pentru fiecare lună și de asemenea găsiți și citiri zilnice pe zodii tot acolo. Am lăsat link în primul comentariu pentru cei care sunteți interesați. Să vedem, dragii mei, relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Să vedem ce mesaje are tarotul să-ți transmită în acest moment pentru tine. Prima carte de la baza pachetului este 7 de cupe și cu 9 de cupe. Se pare că aici ai parte de o bucurie foarte mare pentru sufletul tău. În egală măsură, văd că cineva este foarte bucuros în legătură cu o situație. Vezi că 7 de cupe înseamnă și confuzie, înseamnă și iluzii. Cineva își face aici tot felul de gânduri în legătură cu tine sau poate tu proiectezi tot felul de scenarii în cadrul unei relații, în cadrul unei situații. Mai văd aici un eveniment total neașteptat care a avut loc, da? Sau care are loc și care o să te ajute să iei o decizie importantă. Poate pentru unii e vorba de o relație de triunghi amoros sau e vorba de o situație în care lucrurile ba funcționau, ba nu funcționau, însă în urma acestui eveniment, repet, total neașteptat, în urma acestui mesaj, în urma acestui e-mail, lucrurile se rezolvă. Văd aici o petrecere, o bucurie, da? Dar atenție pe de altă parte la prietenii din jurul tău sau la persoanele pe care tu le crezi aproape de inima ta. Între tine și ceilalți este un 8 de cupe. Văd pe cineva care vrea să renunțe la un anumit lucru. În egală măsură, văd pe cineva care vrea să se mute sau cineva care vrea să plece și să lase în spatele său ceva care nu mai funcționează. Mai văd aici un sacrificiu. Cineva și-a făcut foarte multe speranțe, cineva și-a pus tot sufletul într-o situație, însă acum văd clar că lucrurile se clarifică între voi, pentru că dispar acele iluzii, da? Dispare acea situație. Pentru alții simt să transmit că e vorba de o maturizare, da? În cadrul acestei situații. În mintea ta, hai să vedem, avem pajul de monede, foarte frumos, se pare că ești foarte deschis să experimentezi lucruri noi. Însă văd aici că ești într-o perioadă de studiu, ești într-o perioadă de analiză în legătură cu un loc de muncă. Poate în general vorbind treci printr-o perioadă în care vrei să studiezi mai mult, o perioadă în care vrei să te deschizi în fața oportunităților. Poate chiar studiezi mai mult această persoană sau pentru alții e vorba de niște informații pe care urmează să le aflați și care vă vor ajuta mult mai mult decât vă imaginați. Foarte frumos. Și mai văd aici o persoană neexperimentată într-un anumit domeniu care este pregătită să învețe. Poate vrei să mai afli lucruri despre această persoană sau poate cine știe, ești dornic să înveți lucruri noi, da? Faci niște cursuri, studiezi ceva. În inima ta, arcana majoră, lumea, foarte frumos, care vorbește despre un succes, despre o bucurie foarte mare pentru inima ta. Însă văd aici, în plan personal, o legătură foarte puternică, poate cu zona străinătății, cu zona internetului, însă văd și un succes foarte mare de care cineva are parte. Parcă în sfârșit ceva se finalizează, în sfârșit ceva
așa cum am spus, este lăsat deoparte și parcă în sfârșit te cunoști cu adevărat, ori cu această persoană, ori în plan personal ai o bucurie din partea familiei, din partea unei persoane dragi ție. Văd aici o puternică legătură cu zodii fixe, adică Taur, Leu, Scorpion sau Vărsător. La baza manifestărilor tale, 3 de monede. Văd că ești o persoană curioasă, o persoană care vrea să știe multe lucruri, dar așa cum am spus, unii parcă vă aflați într-o relație de triunghi amoros sau e vorba de o relație în care mai sunt și niște rude sau mai sunt niște prieteni care încearcă acolo să se bage, fiecare să-și dea cu părerea. Este foarte important faptul că în acest moment reușești să depășești o anumită situație. Te văd foarte împlinit, foarte mulțumit din punct de vedere emoțional, însă parcă treci printr-o perioadă în care intri în contact mai mult cu oamenii din jurul tău, o perioadă în care lucrezi împreună cu niște persoane dragi ție la un proiect. În exteriorul tău avem 4 de monede. Foarte multe monede, deci posibil să ai legătură cu zodii de pământ, Taur, Capricorn, Fecioară. Această carte vorbește despre o persoană care știe foarte bine ce vrea, care este hotărâtă și mai mult decât atât vorbește despre cineva care nu vrea să renunțe la un anumit lucru, ori nu vrea să renunțe la tine, ori este o persoană încăpățânată care are acolo niște elemente în jurul său la care nu vrea să renunțe. Fie că e vorba de un loc de muncă, de o relație, de un mod prin care această persoană se manifestă. Dar așa cum spuneam, în alte cazuri văd foarte clar că dacă te afli într-o relație, pur și simplu treci printr-o etapă în care aceasta devine mai stabilă, devine mai frumoasă, devine mai serioasă. Mai departe, 8 de bâte, foarte frumos. 8 de bâte îmi spune mie despre niște mesaje pe care le primești din partea acestei persoane, prin care îți va transmite faptul că a luat o decizie, îți va transmite faptul că știe foarte bine ce vrea de la tine. De asemenea, văd niște drumuri pe care cineva le face către tine, poate niște persoane care îți vin în vizită, însă este foarte intens acest aspect de drumuri, de o legătură pe internet sau o legătură la distanță. Tot 8 de bâte îți spune despre faptul că persoana la care tu te gândești se simte foarte atrasă de tine și că urmează să îți comunice un mesaj foarte important pentru sufletul tău. În plan personal, nu știu, ceilalți îți cer părerea, rudele te caută mai mult sau prietenii încearcă să comunice cu tine mai mult în această perioadă. Să vedem ce este în mintea celelalte persoane și aici avem un 3 de spade. Văd pe cineva care se simte puțin dezamăgit. Este o persoană care are parte de o tristețe sau de o supărare. În egală măsură, văd aici o veste mai puțin plăcută legată de o persoană mai îndepărtată de tine din punct de vedere fizic sau energetic. Foarte clar se vede aici faptul că ai legătură cu o persoană foarte rațională. E cineva care nu prea își ascultă emoțiile și care merge foarte mult pe rațiune. Da? E cineva care, pe de o parte, se simte puțin dezamăgit sau poate e cineva care are niște probleme legate de muncă, legate de carieră pentru alții dintre voi. Totuși, vreau să clarific puțin anumite mesaje. Vreau să văd, în primul rând, ce este cu acest 4 de monede, da, în exteriorul tău. Vreau să clarificăm puțin lucrurile în legătură cu această persoană. Un cavaler de spade și cu un 3 de spade. Păi se pare că acest bărbat sau această femeie de care tu ai întrebat, pe neașteptate,
a avut parte sau are parte de un eveniment profund transformator care nu prea îi place. E ca și cum cineva fuge, cineva pleacă aici și nu cred că este vorba despre tine. O veste care a apărut pe neașteptate și care poate a determinat această persoană să stea mai închisă în el sau în ea. Dar eu simt că pentru unii nu e vorba de voi, e vorba de ceva din viața acestei persoane. Uite, poate să fie ceva legat de muncă sau ceva legat de un proiect foarte important. Hai să vedem puțin 8 de bâte ce vrea să-ți transmită, pentru că sunt foarte curioasă. Pajul de cupe, uite, primești tot felul de mesaje frumoase, declarații de dragoste, cuvinte de laudă, de apreciere, da? Și să știi că această persoană gândește foarte mult aceste lucruri și să știi că în următoarea perioadă urmează să-ți spună despre această supărare pe care o are. Vreau să văd și 3 de spade, la ce se referă, la ce se referă. Bun, 3 de spade, 3 de monede. Poate această persoană are niște probleme legate de studii sau niște probleme legate de niște prieteni, de un grup de oameni, de un proiect la care lucrează. Însă mai văd și o supărare legată de ori o relație de triunghi amoros, ori e vorba de niște colegi de acolo, dar văd și niște secrete, da? Niște secrete. Poate chiar e vorba de o persoană care și-a urmărit aici propriul interes. Da? Soarele, da, poate să fie ceva legat de un copil aici sau mai văd o legătură cu zodia Leu sau cu zodia Berbec, da? Și cu împăratul. Pot fi niște decizii legate de instituții publice, pot fi, știu eu, tot felul de senzații de gelozie sau de dezamăgire din partea acestei persoane. Dar, repet, pentru cei mai mulți dintre voi simt că e vorba de niște probleme din exterior, adică nu sunt lucruri care au o legătură directă cu tine. Vreau să iau 2 cărți pentru viitorul acestei situații, să vedem ce ți se prezintă. Wow! 7 de monede și pajul de monede. Se pare că în viitor o să reușiți să lucrați împreună pentru un proiect și mai văd aici și faptul că urmează o perioadă foarte frumoasă în care veți experimenta tot felul de activități comune. Este o perioadă în care o să vă dați seama de faptul că aceste experiențe pe care le-ați trăit împreună v-au maturizat, v-au ajutat, da? Și văd că în viitorul apropiat o să discutați amândoi sau o să lucrați împreună la un proiect, da? Sau ceva de genul acesta. Cavalerul de bâte, nu, regele de bâte a ieșit. Uite, e ceva legat de zona afacerilor, da? Și uite, e ceva legat de bani. Da? Se rezolvă ceva legat de bani, dar de asemenea văd și o întâlnire într-o locație mai scumpă, mai luxoasă, sau pentru alții e vorba de o întâlnire cu foarte multă pasiune, dar v-am spus, pentru alții văd clar aici un proiect comun sau ceva ce faceți împreună. Foarte frumos. E ca și cum o să experimentați lucruri noi împreună și o să vedeți viața cu alți ochi, amândoi. Mai văd aici o legătură cu zodia Pești. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like, funcții gratuite pentru toată lumea și de asemenea te invit cu drag și în comunitatea acestui canal dacă dorești să-mi susții activitatea și te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.